Cei care vor ajunge în Israel, cu siguranță, pentru câteva ore se vor opri și în grădina Ghețimani. Vor vizita această grădină. Din pozele care sunt pe internet, într-adevăr este o grădină deosebit de frumoasă. Se întoarce omul din această grădină cu amintiri frumoase, poze și cu o experiență extraordinară. Având, bineînțeles, dorința de a mai vizita încă o dată Țara Sfântă. Cu alte cuvinte, pentru noi, grădina Ghețimani este doar o atracție turistică. Dar oare v-ați întrebat ce a însemnat pentru Domnul Iisus Hristos acum 2000 de ani grădina Ghețimani? În primul rând, a fost locul întristării și locul mâhnirii. Matei spune lucrul acesta, și anume faptul că s-a întristat Domnul Iisus Hristos când a ajuns în această grădină. Tot Matei ne mai spune că a fost locul părăsirii. Toți ucenicii l-au părăsit la un moment dat, lăsându-l singur pe Iisus Hristos. A mai fost și locul singurătății. Deși cei 11 ucenici erau cu el, Domnul Iisus Hristos a fost tot singur, pentru că ei dormeau. Oare ce s-a întâmplat în acea noapte în grădina Ghețimani? A avut loc cea mai mare schimbare care putea avea loc vreodată sub soare. Și anume, Iisus Hristos, din Fiul lui Dumnezeu, devine mielul de jertfă al lui Dumnezeu. Și Dumnezeu, din Tatăl, devine judecător pentru Fiul Său. Asta s-a întâmplat acum 2000 de ani în grădina Ghețimani. Știți ce spune la un moment dat Ioan despre Domnul Iisus Hristos când îl vede venind spre el? Și de 2 ori afirmă lucrul acesta. Iată mielul de jertfă a lui Dumnezeu, care ridică păcatul lumii. Ar fi putut Ioan să spună, iată-l pe învățătorul. Ar fi putut Ioan să spună, iată-l pe cel neprihănit, pe cel în care nu este păcat. Ioan vede mielul de jertfă, pentru că cea mai mare problemă a lui Israel în acea vreme era păcatul. Și cea mai mare problemă a omului pe pământul acesta este păcatul. Iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. După 3 ani și jumătate s-a împlinit această prorocie a lui Ioan Botezătorul în grădina Ghețimani. Pentru că Iisus Hristos, din Fiul lui Dumnezeu, devine mielul de jertfă al lui Dumnezeu. În Leviticul găsim multe detalii și multe informații despre jertfele din Vechiul Testament. Acolo putem vedea ce fel de jertfe trebuia să aducă poporul lui Israel, locul pentru fiecare jertfă, animalul corespunzător fiecărei jertfe, întregul proces pentru fiecare jertfă, pentru că nu aduceai numai mielul și îl puneai acolo pe foc și plecai mai departe. Dar lucrurile acestea pe noi nu ne mai interesează, pentru că noi trăim noul legământ, nu vechiul legământ. Noul legământ, care este Iisus Hristos. Totuși vreau să rămân un pic asupra mielului de jertfă din Vechiul Testament și apoi să mă îndrept spre mielul de jertfă din Noul Testament. Pentru că la un moment dat ceva face diferența dintre acești 2 miei. În primul rând, și de multe ori, mielul din Vechiul Testament trebuia să fie întâiul născut.
De multe ori spunea Dumnezeu poporului lui Israel, ia-mi din întâiul născut al turmei tale și pune-mi-l mie deoparte. Oare mielul de jertfă din Noul Testament a fost întâiul născut? Ioan ne dă răspuns la această întrebare. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât a dat pe singurul său fiu. Singurul său fiu. Cu alte cuvinte, întâiul născut. Din perspectiva omului, când a ajuns îngerul în fața Mariei, știți ce a spus Maria? Cum se face lucrul acesta pentru că eu sunt fecioară? Cu alte cuvinte, da, Iisus Hristos a fost întâiul născut al Mariei. Mielul din Noul Testament este întâiul născut, așa cum trebuia să fie de multe ori mielul din Vechiul Testament. Trebuia să fie mielul care era adus ca jertfă și fără cusur, adică fără defect. Nu puteai să aduci jertfă lui Dumnezeu în vechime un miel bolnav, un miel care era șchiop, un miel de care tu nu puteai să te folosești. Trebuia să fie fără cusur, impecabil. A fost mielul de jertfă din Noul Testament fără cusur? Da, pentru că Biblia spune că în el nu s-a găsit păcat. Să știți că păcatul îl distruge pe om atât în interior cât și în exterior. Mulți oameni îi vedem fără o mână, fără un picior, datorită faptului că ei nu au vrut să renunțe la păcatul lor, la băutură sau la tutun. Și au rămas fără membre. Cu alte cuvinte, bolnavi. Iisus Hristos a fost impecabil, pentru că în El nu s-a găsit păcat. Și atunci, da, mielul de jertfă din Noul Testament a fost un miel fără cusur. Trebuia mielul să fie bine hrănit, gras. Nu puteai să-i aduci Domnului o jertfă, un miel slab, numai piele și os. Pentru că și grăsimea din miel avea rolul ei în jertfa respectivă. Cu alte cuvinte, mielul din Vechiul Testament a fost încărcat cu mâncare pentru a putea fi adus ca jertfă. Mielul din Noul Testament nu a fost încărcat cu mâncare, pentru că nu știm dacă a mâncat ceva Domnul Iisus Hristos în noaptea aceea. Nu știm cât a mâncat la cină. Nu știm s-a săturat sau nu, îi mai era foame sau nu. Dar el, mielul de jertfă din Noul Testament, a fost încărcat cu păcatele întregii lumi. Asta face diferența între mielul din Vechiul Testament și mielul din Noul Testament. În câteva ore Dumnezeu a pregătit mielul de jertfă. În câteva ore. În Vechiul Testament, să știți că un miel nu-l puteai pregăti în câteva ore pentru jertfă. Ca să îngrași un miel, aveai nevoie de săptămâni. A reușit Dumnezeu o performanță extraordinară. În câteva minute a fost gata mielul de jertfă. Știți de ce? Pentru că s-a grăbit Dumnezeu. Nu a mai putut să vadă oameni asupra cărora păcatul apasă așa de tare. S-a grăbit Dumnezeu. Și de aia, în grădina Ghețimani, El a pregătit mielul de jertfă pentru păcatele noastre în câteva ore.
în câteva minute. Spune Domnul Iisus la un moment dat: iată, a venit ceasul ca Fiul omului să fie dat în mâinile păcătoșilor. În momentul în care a spus lucrul acesta, mielul de jertfă era deja pregătit, iar Dumnezeu era plecat spre locul de jertfă. Pentru că în vechime trebuia să ai un miel pentru jertfă, dar trebuia să ai și un loc unde trebuia să aduci jertfă înaintea Domnului. Golgota a fost locul în care mielul din Noul Testament a fost jertfit pentru păcatele noastre. Dar lipsește ceva. Pentru că în vechime mai este menționat și faptul că pentru jertfă mai avea nevoie de un altar. Și avem mielul care Iisus Hristos, pregătit pentru jertfă. Avem locul care era Golgota, pregătit pentru jertfă. Dar lipsește ceva. Altarul. Altarul în Vechiul Testament era construit din pietre. Și pe acel altar se aducea jertfă lui Dumnezeu. Știți ce a spus Dumnezeu? Dacă eu am pregătit mielul pentru jertfă, dacă eu am pregătit locul pentru jertfă, tot eu o să pregătesc și altarul pentru jertfă. Cu alte cuvinte, a luat Dumnezeu o bârnă de lemn și a înfipt-o în pământul lui Israel. Și a spus: această bârnă este altarul pentru jertfa pe care o voi aduce pentru păcatele voastre. Această bârnă. Dar n-a uitat de neamuri. Și Dumnezeu a mai luat încă o bârnă și a pus-o în plan orizontal, lipită cu niște cuie de cealaltă bârnă. Și a spus: această bârnă este altarul pe care voi aduce jertfă pe mielul de jertfă pentru păcatele voastre, ale neamurilor. Și după aceea l-a luat pe Domnul Iisus Hristos, după ce a fost gata altarul, și l-a pus pe altar ca jertfă. Și sângele Domnului Iisus Hristos, pentru că un lucru este foarte important, jertfa se termina, dar pe altar rămânea ceva, sângele. Cu Iisus Hristos s-a terminat. A fost luat jos de pe cruce, pentru că n-a stat mai mult de 6 ore. A fost luat jos de pe cruce, dar a rămas ceva, sângele. Și de atâtea ori, când noi oamenii păcătuim, Dumnezeu are această imagine în fața Lui. Crucea, care nu este nimic altceva decât altarul unde a adus El ca jertfă pe Fiul Său, mielul de jertfă din Noul Testament pentru păcatele întregii omeniri. Ce s-a întâmplat în grădina Ghețimani? Lucrurile s-au schimbat. Vedeți dumneavoastră, probabil puterea mondială se va schimba. Puterile de pe pământul acesta se vor schimba și ele. Dar cea mai mare schimbare care a avut loc vreodată sub soare a fost acum 2000 de ani în Ghețimani. Pentru că Iisus Hristos, din Fiul de Dumnezeu, a devenit miel de jertfă pentru păcatele întregii lumi. Nu-i singur Iuda vinovat de sângele ce se dădu, nici marii preoți, nici Pilat, ci lumea întreagă prin păcat. Și eu
și tu. Nu drumul greu spre Golgota, nici biciul când Iisus căzu. Și dacă crucea grea era, povoara noastră și mai grea, și eu și tu. Nu patru cuie l-au străpuns când el pe cruce se așternu, ci noi, cu sufletul ascuns, cu mii de patimi l-am străpuns, și eu și tu. Nu doar bătrânii cărturari, nu doar mai marii preoți, nu. Și noi am râs cu ochi murdari, și noi suntem cei doi tâlhari, și eu și tu. Și nu ostașilor prin sorți cămașa albă și-o dădu, ci tuturor, dar tu n-o porți. Și fără ea toți suntem morți, și eu și tu. Nu doar în stânci sub lilieci, nu doar sub lespede zăcu, ci l-am ascuns ca pentru veci, sub piatra unor forme reci, și eu și tu. Și acum Iisus, cel condamnat, azi El te întreabă, da sau nu? Ești tu sau nu ești vinovat? Eu am spus da și am fost iertat. Eu am spus da. Și tu? Și tu?